Cum să îți crești șansele de avansare în carieră prin recalificare și perfecționare profesională. Într-o piață a muncii în continuă schimbare, recalificarea și perfecționarea profesională sunt esențiale pentru dezvoltarea carierei tale. Proiectul Evoluează împreună cu noi oferă oportunități valoroase pentru dezvoltarea profesională a angajaților din regiunea București-Ilfov. Acest proiect este cofinanțat din Fondul Social European Plus prin programul Educație și Ocupare 2021-2027 și sprijină peste 600 de angajați pentru a-și actualiza competențele sau pentru a se recalifica. Proiectul include mai multe activități cheie, printre care campanii de informare, consiliere profesională sau programe de formare profesională. Campaniile de informare și conștientizare promovează importanța participării la programe de formare continuă. Serviciile de consiliere profesională oferă suport pentru orientare și dezvoltare personală. Iar programele de formare profesională includ cursuri practice în domenii diverse, competențe digitale, comunicare, comerț, patiserie sau protecția datelor. Beneficiile acestor programe sunt multiple. Actualizarea competențelor pentru a rămâne relevant pe piața muncii, creșterea competitivității profesionale și extinderea rețelelor profesionale. Alege să evoluezi împreună cu noi și să faci următorul pas important în cariera ta. Înscrie-te acum pe www.evolueazăîmpreunăcunoi.ro.